Bună dimineața, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, și bine ați venit la manifestarea evocatoare organizată astăzi de autoritățile locale și județene, ce are o triplă semnificație. Ziua Europei, Ziua Independenței proclamată în 1877 și victoria Coaliției Națiunilor Unite în cel de-al doilea război mondial, 1945. Războiul de independență a avut un profund caracter național, manifestat în primul rând în timpul mobilizării prin numeroasele înrolări